Lecția 23, partea 1. Primele exerciții ale lecției noi vă vor ajuta să recapitulați vocabularul din domeniul geografiei. Completați următoarele propoziții cu cuvintele corespunzătoare. Earth, continents, land, valley, mountain, region, source, canal, lakes, ocean, sea, harbour. Există multe lacuri în Finlanda. There are many lakes in Finland. Pământul reflectă lumina mai mult decât apa. Land reflects more light than water. Valea a fost formată de un râu. The valley has been formed by a river. Izvorul acestui râu se află la sute de mile departare. The source of this river is hundreds of miles away. Care este cel mai mare din cele 5 continente? Which is the largest of the 5 continents? Clima din țara noastră este influențată de Oceanul Atlantic. Our climate is affected by the Atlantic Ocean. Creșterea vitelor se practică intensiv în această regiune. There is much cattle farming in this region. Baltica este o mare în nordul Poloniei. The Baltic is a sea north of Poland. Planeta Pământ nu are o structură solidă. The Earth has not a wholly solid structure. În portul acela sunt multe embarcațiuni. In that harbour there are many ships. Când a fost săpat acest canal? When was this canal dug? Care este cel mai înalt munte din țara voastră? Which is the highest mountain in your country? Completați propozițiile în limba engleză. Acesta este principalul motiv pentru care n-a venit. That's the main reason why he hasn't come. El a renunțat la înnot. He has given up swimming. Este o țară vastă. It is a vast country. Lui nu-i place să fie nevoit să se grăbească. He hates having to hurry. Într-o țară muntoasă, ei se pot ascunde mai ușor. In a mountainous country they can hide more easily. El continua să vorbească de parcă nu m-ar fi auzit. He went on talking as if he hadn't heard me. Aici, oceanul are o adâncime de 7 mile. The ocean is 7 miles deep here. Te mai uiți la televizor? Have you finished watching TV? Râul este atât de scăzut aici încât îl poți străbate cu piciorul până pe partea cealaltă. The river is so shallow here that you can walk to the other side. Au continuat strângerea recoltei în timpul nopții. They continued harvesting into the night. Țara lor are numai relief jos. Theirs is a very flat country. Prefer să merg până acolo pe jos. I prefer going there on foot. În cadrul exercițiului de gramatică veți recapitula folosirea modului gerunziu. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Îi place să privească vapoarele întorcându-se în port. He enjoys watching the ships returning to the harbour. Nu mă deranjează să cer informațiile acelea pentru tine. I don't mind making those inquiries for you. Preferăm să mergem acolo iarna. We prefer going there in winter. Nu s-a putut abține să zâmbească atunci când l-a văzut cum arăta. She couldn't help smiling when she saw how he looked. A terminat de scris scrisorile acelea? Has he finished writing those letters? Nu are rost să întrebăm. It's no use asking them. Lui nu-i place să fie întrerupt. He hates being interrupted. Ei erau ocupați cu construcția casei. They were busy building the house. Muncitorii au continuat greva timp de 5 săptămâni. The labourers went on striking for 5 weeks. Te deranjează să te descalți înainte să intri? Do you mind taking off your shoes before entering? Nu știu dacă mai merită reparat. I don't know if it's still worth repairing.
Doctorul spune că este mai bine pentru mine să renunț la fumat. The doctor says it's better for me to give up smoking. Asta e ca și cum ar avea o a doua lună de miere. This is like having a second honeymoon. Nu are rost să luăm pământul fermierilor. It's no good taking the land away from the farmers. Văd că nu mai plouă. I see it has stopped raining. Nu se știe cât va mai sta acolo. There's no saying how much longer she will stay there. Te deranjează dacă fumezi în camera asta? Do you mind my smoking in this room? Îi place să asculte muzica preferată după o zi încărcată. He likes listening to his favorite music after a busy day. În ambele lecții vom discuta mai ales vocabularul din domeniul poștei, corespondenței și convorbirilor telefonice. Postcard. Carte poștală. Telegram. Telegramă. Envelope. Plic. Addressee. Destinatar. Sender. Expeditor. Counterclerk. Funcționar de la ghișeu. Postage. Taxă poștală. Post. Poștă. Corespondență. Mail service. Serviciu poștal. Pillar box. Cutie poștală. Letterbox. Cutie de scrisori. Collection. Ridicarea corespondenței. On the way to the post office. Hi, Chris. There is some post in your letterbox. Thanks, Laura. I'll go and get it later. By the way, do you know how much the postage is for a postcard to France? I'm not sure. All the mail services are getting more and more expensive. I never remember how much they are. Well, I have to go to the post office anyway, so I'll ask a counterclerk there. Actually, I should go to the post office too. I need to send a telegram and a few letters. We can go together then. All right, let's go. I must remember to buy some envelopes as well. Look, here is a pillar box. You can put your letters there. It says that the next collection is at 10:30. That's just in 5 minutes. Okay, let me check if I wrote the name of the addressee on each letter. Oh, this one needs a stamp and I also forgot to write who the sender is. A venit cu poșta azi dimineață. It was in the post this morning. Ridicarea corespondenței are loc de 3 ori pe zi. There are 3 collections a day. Acel serviciu poștal a fost oprit. That mail service has been stopped. Este o cutie poștală chiar după colț. There's a pillar box just round the corner. Funcționarul de la ghișeu este un văr de-al meu. The counterclerk is a cousin of mine. Mai ai puțin timp, trimite o telegramă. There's little time. Send a telegram. Taxa poștală reprezintă banii pe care îi dai pentru timbre. The postage is the money you pay for the stamps. Uite ce am găsit în cutia mea de scrisori. Look what I found in my letterbox. Va fi returnată expeditorului. It will be returned to the sender. Plicul conținea o scrisoare și niște bani. The envelope contained a letter and some money. Poți citi numele destinatarului? Can you read the name of the addressee? Cartea poștală a fost livrată în ziua următoare. The postcard was delivered on the next day. Să învățăm acum un nou grup de cuvinte. Fiți atenți la traducerea în limba română. Registered. Înregistrat, înscris. Recomandat, despre scrisori. To post. A trimite, a expedia prin poștă. A pune la poștă sau în cutia poștală. By airmail. Prin poștă aeriană. To mail. A expedia prin poștă. By return. Urgent, despre corespondență. To stick. A lipi, un timbru. Unstamped. Netimbrat, fără timbru. To enclose. A alătura, a anexa, a trimite în plic. Sticky. Lipicios, murdar. To dictate. A dicta. Dexterous. Îndemânatic, abil, dibaci, iscusit, priceput. To register. A înregistra, a înscrie în registru. Aceste cuvinte noi vor fi introduse în propoziții. Ascultați-le cu atenție, rețineți traducerea lor în limba română. They got what they wanted in a very dexterous way. Ei au obținut ce au vrut într-un mod foarte abil. He is dictating a letter to his secretary.
El îi dictează o scrisoare secretarei sale. There is a registered letter for you. Este o scrisoare recomandată pentru tine. Stick a stamp on that envelope, please. Lipește un timbru pe plicul acesta, te rog. I will mail it on my way to the office. O voi pune la poștă în drum spre birou. He stepped on something sticky. El a călcat pe ceva lipicios. She will have it registered. Ea îl va înscrie în registru. The form can be returned in an unstamped envelope. Formularul poate fi returnat într-un plic netimbrat. It has to be posted before 6. Trebuie să fie expediată prin poștă până la ora 6. I enclose the tickets you asked for. Îți trimit în plic și biletele pe care le-ai cerut. Ask them to reply by return. Cere-le să răspundă și să expedieze scrisoarea cu primul transport poștal. It's much faster by airmail. Este mult mai rapid prin poșta aeriană. Completați propozițiile în limba engleză cu cuvintele noi. Nu atinge nimic cu degetele alea lipicioase. Don't touch anything with those sticky fingers of yours. Aproape am terminat de dictat scrisorile. I have almost finished dictating letters. Dacă conține ceva de valoare, ar trebui să o înregistrezi. If it contains something valuable, you should have it registered. Te rog, răspunde urgent. Please reply by return. Trimite-o cu poșta aeriană ca să câștigi timp. Send it by airmail to save time. Vă vom trimite actele prin poștă. We will mail the papers to you. Timbrul ăsta nu se lipește. This stamp will not stick. Cu o mișcare îndemânatică a degetelor a făcut chibriturile să dispară. With a dexterous movement of his fingers, he made the matches disappear. Vor fi trimise prin poștă cu valoare declarată. They will be sent by registered mail. Chiar el a pus scrisorile la cutia poștală. He has posted the letters himself. A fost anexat ceva? Has anything been enclosed? Poți să trimiți răspunsul într-un plic fără timbru. You can send the answer in an unstamped envelope. În limba engleză, după anumite verbe, urmează întotdeauna un verb la gerunziu. Acestei categorii îi aparțin To keep on. a continua, To quit. a părăsi, a lăsa, a abandona, a nu mai, To deny. a nega, a tăgădui, a respinge, To avoid. a ocoli, a evita, To suggest. a sugera, a propune, To put off. a amâna, To burst out. a izbucni, în râs, în plâns, To resent. a fi ofensat, jignit de, a nu-i plăcea, To postpone. a amâna, a tergiversa, a evita, To fancy. a-și imagina, a-și închipui. Iată câteva exemple de propoziții. His son suggested registering the letters. Fiul său a propus să trimitem scrisorile cu valoare declarată. Fancy making such a bad mistake. Imaginează-ți să faci o greșeală atât de gravă. He resents having to fill in all those forms. Îi displace să completeze toate acele formulare. You have to avoid catching a cold. Trebuie să eviți să răcești. They kept on giving the same answers. Ei au continuat să dea aceleași răspunsuri. I have postponed seeing him as long as possible. Am evitat să-l văd cât de mult timp posibil. She burst out laughing when I told her about the incident. Ea a izbucnit în râs când i-am spus despre incident. He denied committing the theft. El a negat comiterea furtului. Don't put off repairing the watch. Nu mai amâna să repari ceasul. He has quitted reviewing novels. El a renunțat să mai recenzeze romane. Acum aplicați regula de gramatică învățată. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Nu amâna să-i scrii. Don't postpone writing to her. Fata a izbucnit în plâns când a auzit veștile. The girl burst out crying when she heard the news. Prietenul ei a propus să meargă la cinematograf.
Her boyfriend suggested going to the cinema. Prietenul meu a negat că furase acele instrumente. My friend denied stealing those tools. Ei au continuat să vorbească ore întregi. They kept on talking for hours. Nu mai putem întârzia cu plata. We can't put off paying any longer. Vă rugăm să evitați să călcați pe iarbă. Please avoid walking on the grass. Îmi voi părăsi locul de muncă la sfârșitul acestui an. I will quit working at the end of this year. După anumite verbe se poate folosi un verb la infinitiv cu To. sau un verb la gerunziu, fără o schimbare semnificativă de sens. Iată câteva exemple de propoziții. He doesn't intend to disinheriting his children. El nu are de gând să-și dezmoștenească copiii. I have omitted to closing the door. Am uitat să închid ușa. She proposed to sending a telegram. Ea a propus să trimită o telegramă. They had neglected to cutting the grass regularly. Ei au neglijat să taie iarba în mod regulat. In the afternoon it started to snowing. După amiază a început să ningă. We have ceased to asking them. Am încetat să-i mai întrebăm. They began to complaining after a few days without heating. Ei au început să facă reclamații după câteva zile fără căldură. You continue to spending too much. Continui să cheltuiești prea mult. I can no longer delay to sending that telegram. Nu mai pot întârzia cu trimiterea acelei telegrame. He attempted to getting in through the window. El a încercat să intre pe fereastră. Acum vă vom prezenta alte expresii uzuale. Ascultați cu atenție. It's all the same to me. E indiferent. I shan't be a minute. Nu lipsesc mult. Is that so? Este adevărat? Așa este? For some reason or other. Dintr-un motiv sau altul. There's no need for you to worry. Nu trebuie să-ți faci griji. În ultimul exercițiu al acestei părți a lecției veți recapitula toate noțiunile gramaticale din această lecție. Traduceți cu atenție propozițiile următoare în limba engleză. El început să vorbească cu voce tare. He began to speaking aloud. Ea a încetat să-l mai vadă. She quitted seeing him. Copiii au început să cânte când a intrat profesorul lor. The children started to singing when their teacher entered. Ar trebui să evităm să-i jignim pe ceilalți. We should avoid hurting other people. Propun să le trimitem înștiințarea prin poștă. I propose to mailing the statement to them. El a negat că spusese cuiva. He denied having told anybody. Ai de gând să dictezi textul? Do you intend to dictating the text? Ei continuă să trimită scrisori pe adresa greșită. They continue to sending letters to the wrong address. Ai neglijat să-ți iei pastilele în fiecare zi. You neglected to taking your pills every day. Este ofensat de faptul că e plătit mai puțin decât ceilalți. He resents being paid less than the others. Ei vor încerca să distrugă pistele. They will attempt to destroying the runways. El a omis să ne dea adresa lui. He omitted to giving us his address. Imaginează-ți să nu-ți amintești numele lui. Fancy not remembering his name. Mai putem întârzia întâlnirea cu ei? Can we delay to meeting them any longer? Lecția 23, partea a doua. Completați propozițiile în limba engleză cu unul din cuvintele următoare. Capital, inhabitant, outskirts, one-way street, centre, slums, suburbs, department store, town hall, zoo, thoroughfare. Persoanele cu venituri mari se mută la periferie.
People with higher incomes are moving to the suburbs. Cum se poate locui în asemenea mahalale? How can people live in such slums? Care este capitala Elveției? What is the capital of Switzerland? În suburbii se găsesc mai mulți copaci și mai multe terenuri virane. In the outskirts there are more trees and fields. Câți locuitori are Timișoara? How many inhabitants does Timișoara have? În pasajele principale s-a blocat circulația. In the main thoroughfares the traffic got completely stuck. La grădina noastră zoologică sunt 2 pantere negre. In our zoo there are 2 black panthers. Trebuie să duc acest act la primărie. I have to take this paper to the town hall. Centrul este zona cea mai veche a orașului. The centre is the oldest part of the town. Marile magazine universale vând aproape tot ce ai vrea să ai. The large department stores sell almost anything you might want to have. Trebuie să intri pe această stradă cu sens unic din partea opusă. You have to enter this one-way street from the opposite direction. Completați următoarele propoziții. Cel mai bine se ajunge acolo pe jos. The best way to get there is on foot. Nu-l poți lăsa pe acest copil să traverseze strada neînsoțit. You cannot let this child cross the street without help. Orașul nostru e unul industrial. Ours is an industrial town. Este interzisă parcarea aici. Parking is forbidden here. Străzile erau pustii. The streets were deserted. Ai hrănit pisicile? Have you fed the cats? Acesta e un loc prea aglomerat pentru mine. This is too crowded a place for me. Copilul desenează foarte bine. The child can draw very well. Clădirea primăriei este impresionantă. The town hall is an impressive building. Ea nu a stricat nimic. She hasn't broken anything. Este un lucru prea îngrozitor pentru a putea fi redat în cuvinte. This is too horrible for words. Când a plecat? When did she depart? În următorul exercițiu veți recapitula folosirea viitorului și vorbirea indirectă, utilizând cuvântul Would. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. O voi pune la poștă în după amiaza asta. I will mail it this afternoon. Nu ne vom opri înainte de a fi terminat asta. We will not stop before we have finished this. Vor fi și prezenți? Will they be present too? Va ceda dacă continui să întrebi. He will yield if you keep asking. Prizonierul va fi eliberat mâine. The prisoner will be released tomorrow. Voi fi încântat să vin la nunta ta. I will be glad to attend your wedding. Voi divorța de ea cât de curând pot. I will divorce her as soon as I can. Ea va moșteni totul. She will inherit everything. Vei permite așa ceva? Will you permit it? Am presupus că vor pleca cu o zi mai târziu. I suppose they would leave one day later. El a scris că va rămâne o săptămână. He wrote that he would stay for a week. Nu credeam că vor observa. We didn't think they would notice. Am fost informați că se va hotărî înainte de miezul nopții. We were informed that it would be decided before midnight. Ni s-a spus că ni se vor da uneltele necesare. We were told we would be given the necessary tools. Mătușa mea a spus că va avea grijă de copii. My aunt said she would look after the children. Eram sigură că îl va înapoia. I was sure he would give it back. Iată următoarele cuvinte noi din această lecție. Ascultați-le și rețineți traducerea lor în limba română. Pile. Grămadă, teanc. Printed matter. Material tipărit. Overdraft. Depășirea contului în bancă. Correspondence. Corespondență. Poștă. Parcel. Colet. Pachet. Exchange rate. Curs de schimb valutar. Debt. Datorie. Obligație. Delivery.
livrare, predare, distribuire, surcharge, supraîncărcare, suprataxă, transaction, operație comercială, tranzacție, list, listă, statement, afirmație, declarație, relatare. in the office. I'll be very busy today with our new transactions. Please take care of today's correspondence first, will you? All right. There's a big pile of letters and some printed matter. Oh, here is the bank statement. Let me see. It looks like we have an overdraft. This isn't true. I'll call the bank tomorrow. Have we received that parcel from the AM company? No, not yet, but it may come in the afternoon delivery. Please pay the surcharge if it is necessary. And here is the list of addresses you asked for yesterday. Thank you. Please check today's exchange rate. I'll need it for the transactions. I will. Oh, here is some good news for you. The MA company has just paid us back its debt. Great. See you later, Mrs. Hill. Lista de nume nu îl conținea și pe al meu. The list of names did not contain mine. Acele tranzacții au avut loc în ianuarie. Those transactions took place in January. Care este cursul actual de schimb valutar? What is the present exchange rate? O mare parte din corespondența noastră este în limba franceză. Much of our correspondence is in French. Toate datoriile lui au fost plătite. His debts have all been paid. Ziarele pot fi expediate ca material tipărit. Newspapers can be sent as printed matter. Un teanc enorm de scrisori zăcea pe biroul meu. An enormous pile of letters lay on my desk. Când ai primit înștiințarea anterioară? When did you get the previous statement? Știi ce conține acel colet? Do you know what that parcel contains? Înștiințarea de astăzi indică o depășire a contului în bancă. Today's statement shows an overdraft. Regret că a trebuit să plătești o suprataxă. I'm sorry you had to pay a surcharge. Sunt sigur că scrisoarea lui va veni cu următoarea distribuire a poștei. I'm sure that his letter will be in the next delivery. Ascultați următorul grup de cuvinte și fiți atenți la pronunția și la traducerea lor. Understamped. Francat, timbrat, sub valoare. To hesitate. A ezita, a șovăi. Owing to. Datorită, din cauza. By check. Plată prin carnetul de cec. To contact. A contacta. A lua legătura cu. Confidential. Confidențial. Secret. To list. A înscrie pe o listă. A înregistra. Confident. Încrezător. Optimist. To owe. A datora. A fi dator. Hesitant. Ezitant. Șovăitor. Nesigur. To pile up. A se aduna. A se strânge grămadă. Prone to. Predispus la. Înclinat spre. Ascultați următoarele propoziții și rețineți traducerea lor în limba română. This statement lists last month's transactions. Această expunere cuprinde lista tranzacțiilor de luna trecută. Owing to the strike, your letter did not arrive in time. Din cauza grevei, scrisoarea ta nu a ajuns la timp. Our correspondence has been piling up for weeks. Corespondența noastră s-a adunat de câteva săptămâni. We are confident that you will soon find a job. Suntem încrezători că în curând vei găsi un serviciu. I suppose I can pay by check. Presupun că pot plăti cu carnetul de cecuri. He accepted the present in a very hesitant way. El a acceptat cadoul într-un mod foarte șovăitor. Take care that the envelope is not understamped. Ai grijă ca plicul să nu fie timbrat sub valoare. A debt is something that you owe to somebody. Datoria este ceva ce ai de dat cuiva. Contact me as soon as you get this information.
Ia legătura cu mine de îndată ce obții aceste informații. Don't hesitate to tell me everything you know. Nu ezita să-mi spui tot ce știi. I want you to remember that everything is confidential. Vreau să-ți amintești că toate acestea sunt confidențiale. Their son is prone to accidents. Fiul lor este predispus la accidente. Completați următoarele propoziții în limba engleză cu cuvintele corespunzătoare. Știi unde poți lua legătura cu mine. You know where you can contact me. Cât îți datorez? How much do I owe you? Scrisorile timbrate sub valoare vor fi returnate. Understamped letters will be returned. Comportamentul lui ezitant ne-a atras atenția. His hesitant behavior drew our attention. Meciul a fost amânat din cauza vremii. The match has been postponed owing to the weather. Femeile sunt predispuse la această boală. Women are prone to this disease. Poți plăti în numerar sau cu carnetul de cecuri. You can pay cash or by check. Ziarul conține o listă cu case care sunt de vânzare. The newspaper lists a number of houses that are for sale. Nu spune nimănui, este ceva confidențial. Don't tell anybody, it's confidential. Ei nu au ezitat să ni se alăture la masă. They did not hesitate to join us at the table. Ei sunt convinși că vor reuși. They are confident they will succeed. Trebuie să fie strânse la perete. They have to be piled up against the wall. După anumite verbe, folosirea gerunziului sau a infinitivului schimbă sensul propoziției. Gerunziul se folosește atunci când dorim să exprimăm opinii generale sau o afirmație, în timp ce infinitivul se referă la o situație precisă. Exemple de propoziții. I like reading. Îmi place să citesc. I would like to go now. Aș vrea să plec acum. He prefers walking to sitting in a bus. El preferă să meargă pe jos decât să stea într-un autobuz. Please go now. He prefers to be alone. Te rog să pleci acum. Preferă să fie singur. She loves going to the cinema. Ea adoră să meargă la cinematograf. She would love to see your room. Ei i-ar plăcea să-ți vadă camera. I hate having to wait. Detest să am de așteptat. I hate to disappoint you, but he's no longer here. Regret să te dezamăgesc, dar el nu mai este aici. It's no use talking to somebody who doesn't listen. Nu are rost să vorbești cu cineva care nu vrea să asculte. It's no use to read the letter again, you know what is in it. Nu are rost să mai citești scrisoarea, știi deja ce scrie în ea. Vă amintiți probabil că după verbele To need, to want. se folosește infinitivul lung însoțit de, To. de exemplu, She wants to see you. ea vrea să te vadă. She needs to sleep 8 hours a night. Ea trebuie să doarmă 8 ore pe noapte. Aceleași verbe în combinație cu verb la modul gerunziu conferă propoziției un sens pasiv. De exemplu, The cupboard wants cleaning. dulapul trebuie curățat. The grass needs cutting. Iarba trebuie tăiată. Când verbul To try. este folosit cu sensul de a încerca, el este urmat de un infinitiv cu, To. de exemplu, We tried to reach the other side of the street. am încercat să ajungem pe partea cealaltă a străzii. Când verbul To try. înseamnă a experimenta, este urmat de un verb la modul gerunziu. De exemplu, He tried drinking a glass of hot milk before going to bed and it helped him to fall asleep. el a băut un pahar de lapte fierbinte înainte de a se culca și asta l-a ajutat să adoarmă. Rețineți următorul grup de fraze care v-ar putea fi folositoare în conversațiile uzuale. Drop me a line, will you? Scrie măcar un rând, bine? Are you on the phone? Mai ești la telefon? You're wanted on the phone. Ești căutat la telefon. Hold on a minute. Așteaptă un moment. What is your home number? Care este numărul tău de telefon de acasă? He hung up. El a închis telefonul. Iată un exercițiu de recapitulare a întregii lecții. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Aș vrea să vorbesc cu el acum.
Nu pot să mai aștept. I would like to talk to him now. I can't wait. Fiul meu dorește să învețe limba spaniolă. My son wants to learn Spanish. Un timp a încercat să scrie poezii, dar asta nu era ceea ce își dorea ea. She tried writing poems for some time, but it was not what she wanted to do. Ea a izbucnit în lacrimi când i s-a povestit. She burst out crying when they told her about it. Tatăl meu are de gând să ne dezmoștenească pentru un motiv sau altul. My father intends to disinheriting me, for some reason or other. Lor le place să călătorească în străinătate. They like travelling abroad. Mașina trebuie spălată. The car needs washing. El a încercat să ridice masa, dar era prea grea. He tried to lift the table, but it was too heavy. Regret să-ți spun asta, dar ei vor să plece acum. I hate to say this to you, but they want you to leave now. Podeaua trebuie spălată. The floor wants mopping. Nu are rost să te ascunzi. Ei te-au văzut deja. It's no use hiding. They have already seen you. Profesorul acela detestă să spună același lucru de 2 ori. That teacher hates to say things twice. Nu are rost să vorbim despre acest lucru. It's no use talking about it. Trebuie să-ți tai unghiile de la mâini. Your fingernails need cutting. Imaginează-ți să citești în ziar despre John. Fancy reading in the paper about John. Ascultați următoarele grupuri de cuvinte. Postcard. O. Enclose. Postage. Home. Return. Surcharge. First. Burn. Learn. Mail. Dictate. Exchange. Statement. Rate. Hesitant. Debt. Register. Envelope. Check. Lecția 24, partea 1. Vom începe, ca de obicei, cu recapitularea vocabularului. De această dată va fi vorba despre viața la țară. Completați spațiile libere din propozițiile în limba engleză cu unul dintre cuvintele următoare. Village. Farmers. Crops. Meadow. Produce. Flower. Fields. Fertilizer. Soil. Rye. Wheat. Grâul necesită un climat mai cald decât secara. Wheat needs a warmer climate than rye. El locuiește într-un mic sat, nu departe de aici. He lives in a small village not far from here. Ce se cultivă pe aceste câmpuri? What is grown on these fields? Pentru această prăjitură folosesc făină de grâu. For this cake I use wheat flour. Pe acest sol se poate cultiva orice. Anything will grow on this soil. Unchiul meu a sugerat să folosim mai mult îngrășământ. My uncle suggested using more fertilizer. Multe din produsele țării noastre sunt vândute altor țări. Much of our produce is sold to other countries. La începutul iernii, vacile erau încă pe pajiște. At the start of winter, the cows were still in the meadow. Bărbații din familia noastră au fost dintotdeauna fermieri. The men in our family have always been farmers. Ploaia a fost benefică pentru recoltă. The rain has been good for the crops. Completați propozițiile în limba engleză cu cuvintele corespunzătoare. Recolta nu este atât de bogată ca anul trecut. The crops are not so abundant as last year. Cred că acest pământ foarte bun nu are nevoie de îngrășăminte. I think you needn't fertilize this excellent soil. Vremea a fost favorabilă. The weather has been favorable. Secara nu a fost încă măcinată. The rye hasn't been ground yet. Ei cresc tot felul de animale domestice. They breed all sorts of domestic animals. Câmpurile se ară primăvara. The fields are plowed in spring. Muncitorii agricoli făceau fânul sub soarele arzător. Farm hands were making hay in the hot sun. Grâul trebuie mai întâi treierat. The wheat has to be threshed first. Lui îi plăcea atmosfera rurală de acolo. He liked the rural atmosphere there. Am scos cartofi toată ziua. We've been digging potatoes all day.
Îți place să trăiești la țară? Do you like living in the country? Acum vom repeta formarea și folosirea construcțiilor cu participiul prezent. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. În timp ce punea scrisoarea la poștă, a văzut că următoarea ridicare a corespondenței va fi la ora 6. Posting the letter, he saw that the next collection would be at 6 o'clock. Când am adunat cărțile grămadă, am scăpat câteva. Piling up the books, I dropped a few. În timp ce lipea timbrul, a văzut că adresa ei nu era pe plic. Sticking the stamp on the envelope, she saw that her address was not on it. În timp ce dicta scrisorile, a observat că în birou era din ce în ce mai cald. Dictating the letters, he noticed that the office was hotter and hotter. Punând banii în plic, nu puteam să nu mă gândesc că nu avea niciun rost. Enclosing the money, I could not help thinking it was no use. În timpul convalescenței a avut mult timp pentru citit. Recovering from her illness, she had plenty of time to read. Protejându-mi ochii de soare, încercam să disting avioanele care se apropia. Protecting my eyes from the sun, I tried to discover the approaching planes. Transpirând abundent, el a împins biblioteca la perete. Perspiring heavily, he pushed the bookcase against the wall. După ce a mâncat a 3-a oară în jumătate de oră, i s-a făcut rău. Eating for the third time in half an hour, he got sick. Având mai multe răni sângerânde, bărbatul s-a prăbușit. Bleeding from many wounds, the man fell down. În timp ce înghițeam mâncarea, am simțit o durere în gât. Swallowing the food, I felt a pain in my throat. Fiindcă tușeam și strănutam tot timpul, abia am putut să continui să scriu. Coughing and sneezing all the time, I could hardly go on writing. După ce a ridicat receptorul, s-a așezat. Picking up the receiver, he sat down. Publicul a primit grupul de muzică pop cu țipete puternice. Loudly screaming, the audience welcomed the pop group. Înregistrând muzică, el a notat și numele muzicienilor. Taping music, he wrote down the names of the musicians. Iată primele cuvinte noi din această lecție. Ascultați-le și rețineți traducerea lor. Directory inquiries. Birou de informații telefonice. Telephone conversation. Convorbire telefonică. Operator. Telefonist, telefonistă. Cheap rate. Tarif redus. Phone. Telefon. Secret. Secret. Taină. Ca substantiv. Secret. Ca adjectiv. Receiver. Receptorul telefonului. Telephone box. Cabină telefonică. Telephone directory. Carte de telefon. Bug. Microfon secret. Revolving door. Ușă turnantă. Policy. Politică. Strategie. Can you keep a secret? Poți să păstrezi un secret? The telephone conversation lasted only a minute. Convorbirea telefonică a durat doar 1 minut. The operator asked me to hold on. Telefonista m-a rugat să aștept. Our policy is highly successful. Politica noastră are mare succes. The bug was not found. Microfonul secret nu a fost găsit. The phone is ringing. Sună telefonul. Call me in the evening, it is cheap rate then. Sună-mă seara, atunci este tarif redus. When I entered, she put down the receiver. Când am intrat, ea punea receptorul în furcă. He phoned his wife from a telephone box. El a dat telefon soției sale dintr-o cabină telefonică. Directory inquiries may be able to help you. Biroul de informații telefonice te-ar putea ajuta. Is this the latest telephone directory? Aceasta este cea mai recentă carte de telefon? Completați următoarele propoziții în limba engleză cu cuvintele corespunzătoare. Un văr de-al meu este telefonist. A cousin of mine is a telephone operator. Pentru a nu fi observat, microfonul secret trebuie să fie foarte mic. In order not to be noticed, a bug has to be very small. Numărul lui de telefon nu este trecut în cartea de telefon. His number is not listed in the telephone directory.
Secretul va fi descoperit în curând. The secret will soon be revealed. Între anumite ore se beneficiază de tarif redus. At certain times there is a cheap rate. Telefonul meu nu funcționează. My phone is out of order. Receptorul a fost pus în furcă greșit. The receiver has been put down in the wrong way. Strategia mea este să folosesc telefonul doar când am neapărată nevoie. It is my policy to use the phone only when necessary. Biroul de informații telefonice nu a putut să o ajute. Directory inquiries could not help her. Nu lăsa copilul să se joace cu ușa turnantă. Don't let this child play with the revolving door. Aici era odată o cabină telefonică. There used to be a telephone box here. Aceste convorbiri telefonice mă costau o avere. These telephone conversations were costing me a fortune. Acesta este ultimul set de cuvinte noi. Ascultați-le acordând o atenție deosebită pronunției lor. Direct. Direct. To bug. A instala un microfon secret. Long distance. La mare distanță. To answer. A răspunde. Engaged. Ocupat. Despre telefon. To hang up. A închide telefonul. Secret. Secret. To look up. A căuta. Engaging. Lăcut. Fermecător. To make a call. A da telefon. Clumsy. Neîndemânatic. Stângaci. To lift. A ridica. Completați următoarele propoziții cu noile cuvinte. Ascultați-le și fiți atenți la traducerea lor în limba română. You can call me direct there. La acest număr mă pot suna direct. When she had told him the news, she hung up. După ce a spus vestea, ea a închis. John has a secret phone number. John are un număr de telefon secret. I have to make a call first. Trebuie să dau mai întâi un telefon. The number has been engaged all afternoon. Telefonul a fost ocupat toată după amiază. I was just going to lift the receiver when somebody entered. Eram pe punctul de a ridica receptorul când a intrat cineva. A long distance call is expensive. O convorbire la mare distanță este costisitoare. You can look it up in the telephone directory. Poți să-l cauți în cartea de telefon. He did the job in a clumsy way. El a făcut treaba într-un mod foarte neîndemânatic. Will you answer the call, please? Vrei să răspunzi la telefon, te rog? The man had an engaging smile. Bărbatul avea un zâmbet fermecător. All the telephones had been bugged. În toate telefoanele au fost instalate microfoane. Completați următoarele propoziții în limba engleză cu cuvintele noi. Am avut o factură de telefon încărcată din cauza multor convorbiri la mare distanță. We had a large telephone bill because of the many long-distance calls. El a închis telefonul înainte să termin. He had hung up before I finished. N-am mai văzut niciodată o persoană atât de neîndemânatică. We have never seen such a clumsy person. E trebuie să mai dea un telefon. She has to make one more call. De ce nu răspunzi? Why don't you answer it? Când dai un telefon direct, nu e nevoie să apelezi la un telefonist. When you can call direct, you don't need an operator. Trebuie mai întâi să ridici receptorul. You have to lift the receiver first. Ei a primit pe musafiri într-un mod foarte plăcut. She welcomed the guests in an engaging way. Vrei să caut numărul în locul tău? Shall I look up the number for you? Voi încerca mai târziu. Acum este ocupat. I shall try again later. It's engaged. Cum poți obține un număr de telefon secret? How can you get a secret phone number? Să încercăm să instalăm microfonul în telefon. Let's try bugging the phone. Folosirea unui verb la modul infinitiv după verbele To forget, to regret, to remember. face ca propoziția să se referă la prezent sau la viitor. De exemplu, Don't forget to close the door when you leave. nu uita să închizi ușa când pleci. I regret to say it's no use. Îmi pare rău să spun că nu are rost. She remembered to phone him before she left. Ea și-a amintit să-l sune înainte de a pleca.
Folosirea unui verb la modul gerunziu după aceleași verbe se referă la trecut. He will never forget driving the car. El nu va uita niciodată să conducă mașina. She regrets telling him the news. Ea regretă că i-a spus adevărul. Do you remember hearing anything at the time? Îți amintești să fi auzit ceva atunci? Traduceți următoarele propoziții în limba engleză folosind noile reguli de gramatică. Nu voi uita niciodată că am stat acolo o săptămână. I will never forget staying there for a week. El regretă că a jignit-o. He regrets hurting her. Amintește-ți să trimiți această scrisoare cu valoare declarată. Please remember to register this letter. Sper că nu vei uita să scoți banii. I hope you will not forget to withdraw the money. Regret să iau jucăria copilului, dar cred că este periculos. I regret to take the toy from the child, but I think it's dangerous. Îmi amintesc că stăteam acolo ore întregi în fiecare zi. I remember sitting there for hours every day. Trebuie să-mi amintesc să vopsesc această ușă. I must remember to paint this door. Regret că nu mai poți sta cu mine. Poți veni mâine. I regret to send you away now. You may come back tomorrow. Nu uita să înapoiezi cartea până vineri. Remember to return the book before Friday. Îți aduce aminte când ai intrat pentru prima oară în școală? Do you remember entering the school building for the first time? Amintiți-vă că după formele de trecut ale verbului To forget. se poate folosi doar modul infinitiv, de exemplu. He forgot to shave before leaving. El a uitat să se bărbierească înainte să plece. She has forgotten to exchange the money. Ea a uitat să schimbe banii. Pentru a exprima că cineva a uitat ceva care s-a petrecut înainte de un anumit moment din trecut, trebuie folosită o propoziție care să urmeze după verbul. To forget. De exemplu, The secretary forgot that the letter had already been written. secretara a uitat că scrisoarea fusese deja scrisă. Și acum, încă un grup de expresii folositoare în conversațiile uzuale în limba engleză. Ascultați-le cu atenție. Can I have a word with you? Pot să vorbesc ceva cu tine? Take your time. Nu te grăbi. I fail to see why we should do that. Nu văd de ce am face asta. Let me have a shot at it. Lasă-mă să încerc și eu. You must wait your turn, sir. Trebuie să așteptați să vă vină rândul, domnule. You needn't have bothered. Nu trebuia să te deranjezi. I'm inclined to believe you. Sunt înclinat să te cred. As far as I'm concerned, În ceea ce mă privește, I ran into her the other day. m-am întâlnit cu ea zilele trecute. That reminds me. Apropo, cu verbele To want, și to need, mai poate apărea un verb la modul gerunziu cu sens pasiv. După verbul to bear, doar în propoziții interogative și negative. De exemplu, this work can't bear being compared with his previous compositions. această lucrare nu se poate compara cu compozițiile lui anterioare. Can it bear being looked at critically? Poate suporta să fie privită cu ochi critic. După adverbul, Worth, de exemplu, it is worth reading. merită să fie citită. Is it worth waiting for? Merită să așteptăm. După, Beyond. de exemplu, Those young criminals are beyond saving. acei criminali tineri nu mai pot fi salvați. După un adverb ca, Past. de exemplu, The patient is past being operated on. pacientul nu mai poate fi operat. Cuvântul Beyond. înseamnă dincolo de. În combinație cu un verb la modul gerunziu înseamnă literal, fără posibilitatea de a face ceva sau a nu mai putea fi, reparat, salvat, etc. Același înțeles în construcții de acest fel îl are și cuvântul. Past. Rezolvând următorul exercițiu, veți verifica dacă ați reținut noile noțiuni de gramatică. Traduceți în limba engleză. Ei au uitat să verifice motorul mașinii. They forgot to check the engine of the car. Am uitat să întreb unde pot să iau legătura cu el. I forgot to ask where I can contact him.
El a uitat că își cheltuise aproape toți banii. He forgot that he had already spent all his money. Nu trebuia să te deranjezi să-mi cumperi bilet. You needn't have bothered to buy a ticket for me. În ceea ce mă privește, nu merită văzut. As far as I'm concerned, it isn't worth watching. Apropo, trebuie să merg la o ședință la ora 8. That reminds me, I have to be at a meeting at 8. Nu pot suporta să fiu evaluat de către un critic adevărat. I can't bear being judged by a real critic. Aceste legume nu mai pot fi mâncate. These vegetables are beyond eating. Scrisoarea era distrusă și nu mai putea fi citită. The letter was damaged beyond reading. Ciorapii nu mai puteau fi recondiționați. The socks were past mending. Prezentul simplu este folosit adesea pentru a exprima viitorul. Este folosit în propozițiile simple, în care există o precizare a timpului și acțiunea viitoare este considerată ca făcând parte dintr-un program sau plan deja fixat. De exemplu, It takes place on the 6th. va avea loc pe data de 6. The bus leaves at 3:15. Autobuzul pleacă la 4 fără un sfert. They go the day after tomorrow. Ei vor pleca apoi mâine. School begins next week. Școala începe săptămâna viitoare. They arrive shortly after 7. Ei vor sosi la puțin timp după ora 7. Înlocuțiunile adverbiale care indică timpul, cum ar fi, Till, as soon as, if, the moment. de exemplu, I will go as soon as I have this information. voi pleca de îndată ce obțin aceste informații. Wait till I get there. Așteaptă până ajung ei aici. You must call us the moment you arrive there. Trebuie să ne suni imediat ce ajungi acolo. You will miss the train if you stay any longer. Vei pierde trenul dacă mai stai. Prezentul simplu se poate referi și la evenimente trecute, așa numitul prezent istoric. In 1939, the Second World War starts. În 1939 începea cel de-al doilea război mondial. Then the man standing in front of me turns around and threatens me with a gun. Apoi, omul care stătea în fața mea se întoarse și mă amenință cu o armă. Iată acum încă un grup de expresii frecvent folosite în conversațiile uzuale. Ascultați-le cu atenție. He spoke in a low voice. El vorbea cu o voce scăzută. It's my turn. Este rândul meu. Nothing of the kind. Nimic de felul acesta. It won't do any harm. Nu se va întâmpla nimic rău. How boring. Ce plictisitor. That's really too bad. Ce păcat. That's the limit. Asta e culmea. Din calea afară. Don't look at me like that. Nu te uita așa la mine. Can you manage? Te descurci? În următorul exercițiu veți recapitula materialul din această parte a lecției. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. La sfârșitul anului 1942, războiul începea să se desfășoare în defavoarea nemților. At the end of 1942, the war started to go wrong for the Germans. Apoi, omul din spatele teșghelei spuse că era rândul meu. Then, the man behind the counter says it was my turn. Așteaptă până când vei fi sigur. Nu se va întâmpla nimic rău. Wait till you are sure it will not do you any harm. Voi lua legătura cu tine de îndată ce voi avea vești noi. I will contact you as soon as I have further news. Magazinele se vor deschide peste 5 minute. The shops open in 5 minutes. Mâine vom cina împreună cu ei. We dine with them tomorrow. Meciul va începe la ora 2:30. The match starts at 2:30. Acei oameni nu mai pot fi ajutați. Those people are beyond help. Merită într-adevăr să încerci. Is it really worth trying? Merită să faci atâta drum ca să-l cumperi. Is it worth travelling a long distance to buy it? Nu rezistă criticii unor oameni informați. It cannot be judged by sensible people. Chiar dacă te grăbești, trebuie să-ți aștepți rândul. Even if you're in a hurry, you must wait your turn. Ea a uitat că hrănise deja pisica. She forgot she had already fed the cat. Am uitat să-i anunț pe părinții mei. I forgot to let my parents know. Ea a uitat să-și ia umbrela. She forgot to take her umbrella with her. Ei nu vor uita niciodată ce au petrecut aceste săptămâni aici.
They will never forget spending these weeks here. Amintește-ți să cumperi câteva portocale. Remember to buy a few oranges. Următorul exercițiu vă va ajuta să țineți vocabularul învățat pe parcursul acestei lecții. Traduceți următoarea conversație în limba engleză. Chris: pot să dau un telefon? May I use your phone? Laura: bineînțeles, telefonul este chiar aici. Sure, it's right here. Chris: dar ar trebui să caut mai întâi numărul de telefon. Well, I would have to look up the number first. Laura: îmi pare rău, dar nu am carte de telefon. I'm sorry, but I don't have the telephone directory. Chris: atunci voi suna la biroul de informații telefonice. Of, sunt ocupat. I'll call directory inquiries then. Oh, the number is engaged. Laura: mai încearcă, numărul acesta este mereu ocupat. Just keep trying. This number is always engaged. Chris: apropo, știi când este tarif redus? By the way, do you know when the cheap rate is? Laura: cred că între orele 6 p.m. și 6 a.m., dar mai bine întreabă la biroul de informații telefonice. I think that between 6 p.m. and 6 a.m., but you'd better ask the inquiries. Chris: bine, mâine trebuie să dau câteva telefoane la mare distanță și mai degrabă fac asta când este mai ieftin. Okay. Tomorrow I must make a few long-distance calls, and I'd rather do this when it's cheaper. Laura: da, telefoanele la mare distanță sunt destul de costisitoare în zilele noastre. Încearcă să suni de la o cabină telefonică. Este mai ieftin decât prin centrală. Yes, long-distance calls are quite expensive nowadays. Try calling from a telephone box. It's cheaper than going through the operator. Ascultați următoarele grupuri de cuvinte ce conțin sunete asemănătoare. E. Secret. Receiver. Cheap. 3. Feel. O. Operator. Policy. Contract. Confident. Mop. O. Phone. Postage. Post. Enclose. So. A. Answer. Parcel. Car. Overdraft. Half. Lecția 24, partea a doua. Traduceți următoarele propoziții în limba română. We must avoid exciting her. Trebuie să evităm să o provocăm. When he saw me, he began to complain about his room. Când m-a văzut, a început să se plângă de camera lui. Whether you tell him or not, it's all the same to me. Mi-e indiferent dacă îi spui sau nu. My parents like going for a walk on a summer evening. Părinților mei le place să se plimbe în serile de vară. We prefer to go on foot because otherwise we'll be there much too early. Preferăm să mergem pe jos, altfel vom ajunge acolo mult prea devreme. I need to look up a few telephone numbers. Trebuie să caut câteva numere de telefon. This shirt needs ironing. Această cămașă trebuie călcată. I tried to catch the last train, but I didn't succeed. Am încercat să prind ultimul tren, dar nu am reușit. He tried eating less, and soon his weight was back to normal. El a început să mănânce mai puțin și, curând, a revenit la greutatea lui normală. Don't forget to drop me a line. Nu uita să-mi scrii măcar un rând. He doesn't remember overtaking such a car. El nu-și amintește să fi depășit o asemenea mașină. My secretary forgot to stick a stamp on the envelope. Secretara mea a uitat să lipească timbrul pe plic. He forgot that he'd enclosed it in the previous letter. El a uitat că a trimis-o în scrisoarea anterioară. Let me have a shot at translating the letter. Lasă-mă să încerc să traduc scrisoarea. I fail to see why it can't bear comparison with other paintings. Nu văd de ce nu se poate compara cu alte tablouri. You needn't have bothered. It isn't worth spending time on. Nu ar fi trebuit să te deranjezi. Nu merită să-ți pierzi timpul. The task before us is beyond imagination. Sarcina care ne așteaptă întrece orice închipuire. We leave on the 14th. Vom pleca pe data de 14. You will meet them if you stay for dinner. Îi vei cunoaște dacă rămâi la cină. In 1918, the war comes to an end. În 1918 s-a terminat războiul. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Detest să mi se adreseze în acest fel. I hate being addressed in this manner.
De ce ai amânat să faci cerere pentru această slujbă? Why have you postponed applying for this job? Ea intenționează să își invite și toate verișoarele. She intends to invite all her cousins too. Ei au încetat să plătească dintr-un motiv sau altul. They have ceased to pay for one reason or another. Lui chiar plăcea să-și petreacă vacanța în străinătate anul acesta. He would like to spend his holidays abroad this year. Ea detestă să completeze formulare. She hates filling in forms. Găleata aceea trebuie golită. That bucket needs emptying. Vreau să-i dau telefon. Caută-te, rog, numărul lui de telefon de acasă. I want to call him. Please look up his home number. Ea încearcă să petreacă mai mult timp cu copiii ei. She tries to spend more time with her children. Amintiți-vă să vă puneți centurile de siguranță. Remember to fasten your seatbelts. Ei nu regretă că se mută în alt oraș. They don't regret moving to another town. Tom a uitat să ia legătura cu sindicatul. Tom forgot to contact the trade union. Acest disc merită cumpărat. This record is worth buying. Asemenea oameni nu se mai pot schimba. Such people are past changing. Ultimul autobuz pleacă la miezul nopții. The last bus leaves at midnight. Te rog, așteaptă până când vei merge acolo în siguranță. Please wait till it is safe to go there. Cheamă poliția de îndată ce vezi ceva ciudat. Call the police as soon as you see anything strange. În 1066 avea loc bătălia de la Hastings. In 1066, the Battle of Hastings takes place. O clipă mai târziu zăcea mort pe pământ. A moment later, he lies dead on the ground. Este inadmisibil să se plătească atât de puțin. It's the limit that they pay so little.